Ficusul african, o plantă tropicală, o plantă ce se poate cultiva cu succes în apartamente, este o plantă ușor de întreținut, are nevoie de multă lumină, de umiditate și de fertilizant când și când. Cu toate acestea, aceste plante, după o anumită perioadă de timp în ghiveci, dintr-o dată pot să se îmbolnăvească și să-și piardă frumusețea și e posibil chiar să le pierdem dacă nu intervenim. Trebuie să ținem cont că partea exterioară a plantei este rezultatul rădăcinilor. Dacă rădăcinile nu mai sunt funcționale, dacă rădăcinile încep să se putrezească din cauza îmbătrânirii substratului, atunci se reflectă și în partea exterioară. Planta începe să regreseze, să dea înapoi și e posibil chiar să o pierdem dacă nu intervenim. Anul trecut, în toamnă, această plantă a început să piardă frunzele. A pierdut mare parte din rădăcini, rădăcinile nu mai erau funcționale. Am decis să fac lucrarea la această plantă în primăvară. Nu putem să intervenim toamna târziu când plantele intră în iarnă. Iarna este mai puțină lumină. Deci undeva prin luna aprilie, pe la jumătatea lunii aprilie, am scos planta din ghiveci, am eliberat tot pământul care era, tot substratul care era îmbătrânit, care era putrezit. Rădăcinile le-am curățat, rădăcinile erau, chiar mare parte erau putrezite. Am ales un ghiveci ușor mai mare. Am poziționat puțin substrat pe fundul ghiveciului, am așezat planta și am adăugat de jur împrejur substrat de calitate. Aveți grijă când achiziționați un substrat, pentru că un substrat de proastă calitate pot să ne omoare plantele de tot. Totdeauna când mergem să achiziționăm un substrat, căutăm unul de calitate, la fel ca și la alimente. Pe ambalajul substratului sunt anumite indicații. pH-ul, porozitatea. De multe ori, la cele mai bune substraturi, avem niște sigle chiar pe fața sacului, unde este indicat dacă se găsește material drenant, cum ar fi pomice, lavă vulcanică, turbă. Aveți grijă, turba nu înseamnă pământul de flori. Turba este un component care este adăugat în acest pământ de flori. De multe ori văd în multe video, tutorial, unde explică despre turbă, dar turba nu este pământul de flori. Este un component care se adaugă în acest compost, în acest pământ pentru flori. Turba se găsește undeva în Irlanda. Din luna aprilie și până în luna mai nu a avut mari schimbări această plantă. În luna mai a început să apară primele frunze, primele frunzulițe, primii lăstari. Deci a trecut o perioadă destul de mare de timp. În tot acest timp am ținut sub control umiditatea, nu am făcut exces de umiditate, nu am udat în exces, neavând frunze. Nu a consumat foarte multă apă. Suntem în luna septembrie, la începutul lunii septembrie. Planta se află în acest stadiu, este pregătită să intre în iarnă. Pot să o poziționez acum în interiorul casei, undeva unde este foarte multă lumină. Pe toată această perioadă am ținut-o afară. Nu este neapărat nevoie să țineți planta afară dacă nu aveți un spațiu adecvat. Trebuie ținut la umbră dacă poziționăm planta afară. Un substrat de calitate este bogat și în elemente nutritive. Pe toată această perioadă nu am fertilizat deloc. De acum încep niște fertilizări legere, deci îmi achiziționez un fertilizant specific pentru plantele verzi de interior, voi face doza la jumătate și voi face fertilizările regulate, cele care sunt indicate pe ambalajul fertilizantului. Totdeauna trebuie să citim cu atenție indicațiile de pe ambalaj. Totdeauna o fertilizare se face după o udare. Udăm mai întâi, apoi fertilizăm.
fertilizantul trebuie să fie distribuit în mod uniform în tot substratul. Dacă substratul nu este ud înainte, dacă nu am udat înainte, se va opri undeva la jumătatea ghiveciului, la jumătatea substratului și pot să dăuneze plantelor, pentru că în acea jumătate, în acea parte unde a ajuns fertilizantul, va fi o concentrație mai mare, iar în partea de jos va fi o concentrație mai mică. Deci și fertilizantul are nevoie de apă. Dacă nu udăm înainte de a fertiliza, e posibil ca acel fertilizant să nu găsească apa de care are nevoie pentru a se dizolva, pentru a se procesa. Și de unde va lua această umiditate, de unde va lua această apă? Efectiv din seva plantei. De multe ori, dacă facem un exces de fertilizant sau dacă nu fertilizăm în modul corect, e posibil să se îngălbenească frunzele. Dacă vedeți o schimbare a plantei, o schimbare semnificativă, nu trebuie să alergați imediat să fertilizați planta. Prima dată trebuie să identificați care este problema. În cazul meu au fost rădăcinile, deci era inutil să fertilizez o plantă care era bolnavă, care era în stres. Un fertilizant se aplică la plantele care au nevoie, care au multe frunze, care pot să proceseze acești fertilizanți. Partea superioară a plantei s-a dezvoltat foarte bine, atât și partea de jos. Undeva aici, în centru, văd că este puțin mai golașă, dar nu este nicio problemă. Sunt foarte mulți lăstari care vor crește și vor acoperi și această zonă. Eu zic că este un succes, că planta și-a revenit complet. Am redus semnificativ din înălțimea plantei. În primul rând, pentru că ajungea aproape la tavan, avea mai bine de 2 metri această plantă. În plus, odată cu pierderea rădăcinilor, era posibil ca să nu poată să alimenteze toată această parte a plantei. Trebuie să vă spun că toate plantele își mențin energie în partea lemnoasă. Dacă intervenim la timp, plantele au suficientă rezervă, o rezervă pe care o țin în această parte lemnoasă, în trunchi, în rădăcini, în lăstari. Cu acea energie pot să-și creeze alte rădăcini și alte frunze. Pentru cei care aveți dificultăți în a cultiva plantele în ghiveci, avem pagină Facebook, puteți veni acolo, puteți pune întrebări. Suntem un grup ce poate să vă rezolve problemele dumneavoastră. Cei care doresc să ajute la creșterea canalului se pot abona. Este un abonament derizoriu. Pe mine mă stimulează, îmi dă un impuls să creez cât mai multe video tutorial pentru a veni în ajutorul vostru în cultivarea plantelor de apartament. Până la următorul video, eu vă spun la revedere!